vorbi și nevoastră și voi.
好。那。
da. Nu, nu. Așa, vreau să ne spuneți despre flashmob-ul de astăzi, ce înseamnă panglicile albe. Bună ziua! În primul rând, am vrut să mulțumesc
dumneavoastră că ați dat curs invitației noastre. Noi am organizat acest flashmob pentru a discuta despre un subiect care noi considerăm că e prea important, însă în același timp este prea puțin discutat, și anume suicidul, și anume suicidul în cadrul tinerilor. Noi am fost astăzi, ne-am ținut de niște panglici albi pentru că să arătăm că noi suntem de fapt în tot asta împreună. Și de multe ori copiii și tinerii care aleg să-și termine viața, ei simt că sunt lăsați. Se simt că nu au suficient sprijin și că societatea nu îi primește așa cum sunt ei. Și scopul principal al acestei manifestații a fost că noi spunem că ei de fapt nu sunt singuri. De fapt, noi ca societate, chiar dacă noi am trecut prin multe greutăți, atât colective ca Republica Moldova, cât și fiecare individual trece prin tragediile sale, este în același timp și rolul și responsabilitatea noastră să susținem tinerii și să ne susținem unul pe altul, când înțelegem că noi suntem un întreg și trebuie să mergem înainte. Acum, sănătatea mentală, una din cauze suicidului este legătura cu sănătatea mentală a copiilor și a oamenilor general este inevitabil. Și când noi vorbim despre sănătatea mentală a tinerilor, noi trebuie să atragem atenție la mai multe cauze ce tinerii suferă. Acestea poate fi stresul, anxietatea, asta poate fi bullying-ul despre care de multe ori noi am vorbit ca societate. Asta poate fi abandonul și starea de singurătate. Și noi, cel puțin pe platforma parlamentară, vom începe mai multe discuții pe fiecare din aspecte. Și recent, în urmă cu săptămâna trecută, toată societatea a fost zbuciumată de către cazul suicidului unei fete transgender. Și noi considerăm, și în același timp, mai înainte, cu două luni înainte de aceasta, a apărut știrea precum această fată a fost bagiocorită de către colegii săi. În același timp, cauza aceste evenimente de bullying, de fapt, au avut loc 2 ani în urmă și noi nu putem să tragem o cauzalitate, efect exact, anume din cauza că a fost bagiocorită fata, au decis și ei viața, însă este inevitabil concluzia că așa o bagiocră precis a avut un impact asupra sănătății mentale acestei fete. Și eu cred că acest lucru nu ar trebui să se întâmple. Copiii nu ar trebui să facă suicid din cauza că sunt bagiocoriți în școală. Școala nu trebuie să fie un loc în care copiii sunt umiliți, în care copiii se simt în pericol și în care ei mereu pot să fie umiliți fără careva consecințe. Și aici eu vreau să transmit câteva mesaje. Deci, în primul rând, noi ca Parlament am lansat proiectul de lege prin care am introdus bullying-ul în codul educației. În continuare, Ministerul Educației, împreună cu noi și împreună cu societatea civilă, lucrăm la metodologie. Metodologie care va prevedea cum trebuie să acționeze fiecare actor din societate. Atât părintele, profesor, copii. Și când metodologia va fi gata, noi vom comunica despre acest lucru. Însă aceasta nu este suficient. Nu este suficient ca noi, ca Parlament, să scriem legi și Ministerul să scrie regulamente. Este nevoie ca noi, ca societate, să ne mobilizăm. Și fiecare din noi să facă o acțiune. Acest marș și scopul acestui marș a fost un apel la acțiune pentru tineri, pentru părinți, pentru profesori. Dacă știți că este un copil care nu se simte bine, care are gânduri suicidale sau care este într-o stare de depresie, nu-l lăsați singur. Vorbiți cu el, oferiți-i ajutor, oferiți-i susținere morală. Dacă voi sunteți acel tânăr care vă simțiți prost, la fel, sunt organizații non-guvernamentale care oferă asistență de linie verde, precum Pentru Viață Mukmedia. Sunt, puteți să vă adresați la diriginte, la administrația școlii. Puteți să vă adresați la minister în caz că nimic la nivel local nu poate să vă ajute. Și la prieteni, și la familie. Dacă în același timp voi sesizați o problemă de bullying, știți că la voi în școală este prezentă violență și umilire, atât de la elev la elev, cât și la profesor la elev, cât și de orice fel, atât fizic, cât și emoțională, la fel, vorbiți despre aceasta. Cel mai bun lucru ce voi puteți să faceți este să vorbiți, să duceți la cunoștința publică și să cereți ca autoritățile, sau la nivel local, sau noi la nivel național, să intervenim. Pentru că cel mai periculos lucru ce poate să se întâmple la această etapă este tăcerea, ca noi să ignorăm ce se întâmplă în jurul nostru și să nu luăm acțiune. Acum, mai departe, eu sunt gata să răspund la întrebări. După mine va
vorbi Francesca, care îi va vorbi din perspectiva unui elev și apoi va vorbi un expert în domeniul psihologic. Ați răspuns cam la toate întrebările. Da, eu mersi. Trebuie să dau întrebarea dumneavoastră, deja îmi răspundeți. Ok, mersi. Francesca? Nu e ok dacă am un discurs pregătit? Bună ziua! Francesca și mai cum? Mă numesc Francesca Talmaci și sunt vicepreședinta PAS Elevi. Au trecut mai mult de 600 de secunde de când ne aflăm aici și asta înseamnă 15 persoane. 15 persoane care s-au sinucis. La nivel mondial, peste 800 de mii de oameni se sinucid pe an, adică o persoană la fiecare 40 de secunde. Suicidul este, de fapt, a 15-a cauză de deces în rândul oamenilor și a doua cauză de deces în rândul tinerilor. Dar ce-ar fi să venim un pic mai aproape de țara noastră? Pentru că în rândul populației noastre ne confruntăm cu aceeași problemă, a cărei victime sunt copiii, colegii, prietenii, elevii noștri. Anual 126 de tineri din Moldova comit suicid. Aceștia fiind doar cei care au până la 18 ani. Și 286 de tineri încearcă să comită suicid. 412 persoane în total. 412 persoane care se confruntă cu gânduri cumplite, cu momente grele, cu durere pe care noi nici măcar nu ne-o putem imagina. De multe ori, oamenii au impresia că suicidul este ceva pentru oamenii slabi, că doar cei care nu reușesc să înfrunte viața așa cum trebuie, comit suicid. Însă, asta este complet fals. De fapt, suicidul este un rezultat al confruntării persoanei cu greutățile vieții, cu stresul din viață, cu un univers de emoții, de gelozie, de disperare, de umilire în fața altora, care i-au provocat să comită suicid. Pentru că suicidul nu este, de fapt, o dovadă a slăbiciunii, ci este o încercare de a scăpa de greutățile vieții. Printre motivele principale ale suicidului se enumeră factorii socioeconomici, precum situația economică joasă în familie, care se reflectă asupra copilului, precum excluderea dintr-un grup de prieteni, bullying-ul din partea colegilor sau așa zisilor prieteni, presiunea academică înaltă, batjocura din partea unui adult, precum și factori psihologici, precum depresia, anxietatea, tulburările depresive și multe astfel de probleme care nu sunt luate în considerare de oamenii din jur sau față de care părinții, familia, prietenii rămân indiferenți. Eu îți rog, ca adolescent, să ne spui, din ce cauză, cum crezi, din ce cauză la noi în țară adolescenții recurg la așa fapte? Pentru că statistici știm din ce cauză, dar să ne spui tu, ca adolescent, cum crezi? De multe ori, oamenii din țara noastră nu sunt foarte deschiși față de oamenii care trec prin probleme, față de oamenii care înfruntă, de exemplu, situații grele acasă sau se înfruntă cu anumite conflicte sociale. Respectiv, de multe ori avem persoane tineri chiar care recurg la violență, care recurg la așa numitul fenomen de bullying, iar persoanele date care sunt supuse stresului din partea familiei, din partea presiunii academice, din partea problemelor economice pe care le au, ei nu reușesc să își găsească o persoană în care să aibă încredere, ei nu reușesc să vorbească despre problemele pe care le au, pentru că noi, ca societate, de multe ori îi respingem. Adică noi, ca societate, de multe ori nu înțelegem cât de mare este presiunea asupra acestor oameni și nu vrem să fim de partea lor, nu vrem să-i ascultăm. Adică le reproșăm aceste gânduri întunecate pe care le au. Mulțumesc!
weekend, da? Așa, vreau să vă prezentați pentru început. Bună ziua, eu sunt Arcadie Astrahan, sunt medic, psihoterapeut, sunt specialist la Centrul de Sănătate Mentală Botanica și la organizația neguvernamentală Institutul de Sănătate Mentală Comunitară. Vreau să ne spuneți referitor la flashmob-ul de astăzi împotriva suicidurilor și la cazul care s-a întâmplat de fapt săptămâna trecută. Să ne spuneți de ce tinerii recurg la așa gesturi și cum prevenim de fapt aceste tragedii. Este foarte bine că se aduce informația, se atrage atenția la fenomenul suicidului, atât printre tineri cât și printre adulți. Este de asemenea important să nu legăm neapărat acest fenomen de careva întâmplări de rezonanță, fiindcă acest fenomen este prezent în toate perioadele anului și de asemenea este bine să îndrumăm persoanele care simt o problemă în viață, fie că este psihologică, fie că este socială, de relație, să caute ajutor, fiindcă foarte multe din pricinile și din cazurile de suicid pot fi preîntâmpinate și pot fi evitate cu succes.